Ai, mi-a spus că n-am să vorbesc eu pe tema asta niciodată, da? Las că asta e ok, trebuie să plângi. E o reacție normală. Stai, știu unul, stai, măș. Rog de cel greu. Stai că nu face. Tăiem capul. Doamne! Tu cumva ești schimbată cu orientația? Poate tu ești lesbic? Uite, am avut și întrebări de genul, știi? Fără paste cu ton, fără plăcințică cu vișină, fără biscuiți cu halva, fără beri. Pentru ce mai trăiești? Hai, rămâne sexul. Uite, stai, asta precis. Nu, tai. Deci, doamnelor și domnilor, niciodată nu o să aflăm această enigmă, acest răspuns la enigma. Vreo poieniță cu ciupieri, ceva, cu lecuitoare, nu știu, care dau forță. Eu am 2 medalii, tu ai câte? Mai mult de 80. Petru, nu te râdi, tu câte ai? Ce faci el aici, Doamne? Nu! Nu? Nu. Hai să spun, Doamne, iartă-mă că eu spun aici, la interviu. Da, medic, epidemiolog. Asta după pandemie, tu ai vrut să fii epidemiolog? După pandemie am vrut să fiu, da? Eram anul 3 sau 4. Asta e. Da, o experiență foarte interesantă pentru mine. Eu prima dată particip la podcast. Îmi place, interesant. Salut, prieteni, și bine v-am găsit la Muza Podcast. Astăzi, iarăși și din nou, alături de noi este partenerul Chateau Cojușna, vinărie și complexul turistic, plus un restaurant, și nu un restaurant simplu, un restaurant à la carte. Astăzi avem Piatra Albă, un vin fetească albă, Sauvignon Blanc muscat. Un vin care în 2024 a luat medalia de aur, Nicoleta. Medalia de aur la concursul internațional Vin Arium. Un vin alb sec care te încântă cu arome de fân, citrice și caisă coaptă. Gustul său plin și fructat cu aciditate perfect echilibrată este ideal pentru a fi însoțit cu niște fructe de mare, brânzeturi sau deserturi ușoare. Eleganță pură într-un pahar cu vin. Am sunat frumos. Și sună în continuare, vezi cum se oprește? Ok, Nicoleta, după familie? Bodru. Nicoleta Bodru, medic epidemiolog. Corect? Da, primul an, de fapt, la rezidențiat. Mai urmează încă 2 ani de instructaj, perfecționare și apoi putem să spunem că suntem deja medic epidemiolog. Până ce? Medic rezident epidemiolog. Ok, dar este un feminitiv la arm wrestler? Arm wrestling? Da. Ai. La noi în societate este de fapt un stereotip că acesta este un sport pentru bărbați. Mai mult. Pentru că mai multă forță, da, un sport mai greu. Dar reușesc și femeile. Păi da, dar este un feminitiv la feminin, putem să, de exemplu, este arm wrestler, da, sau wrestler, și este arm wrestler sau cum se spune. Nu. Arm wrestling. Doar atletă cu genul de sport arm wrestling. La român se mai spune Scandinberg. Scandinberg. Da. Feminitiv nu este. Nu. Așa, și arbitru. Și arbitru. Detalii internaționale, așa am găsit undeva. Da. Adică chiar arbitrez în alte țări. În alte țări, campionatele europene, campionatele mondiale, cât și în alte țări când sunt campionate cupe diferite sau ne invită diferiți președinți de federații, da? Și noi ne deplasăm mai mulți arbitri acolo și desfășurăm meciurile să fie echitabile. Ok, și să nu uităm încă de o funcție importantă. Eu așa am găsit administratoare de cămin. Deja nu mai este? Deja nu mai este. Dar acolo era un detaliu interesant, administratoare de cămin, unde sunt 170 de studenți. Studente internaționale care... Din India. Din India. Corect? Da. Eu nu știam că noi avem atâtea femei din India în Moldova. Da, sunt foarte mulți studenți anume la Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițeanu care vin din India și își fac studiile la noi aici, în țara noastră. Cât și băieți, cât și fete. Ok. Dar așa un caz a fost odată. De fapt, de mai multe ori l-am văzut în mai multe interviuri la Arnold Schwarzenegger. Cum se citește corect? Petru, tu știi? Schwarzenegger e în rusă, nu? Da. Ok, Arnold.
pe dânsul îl întreabă ce l-a motivat pe dânsul să ocupe de sport, da? De bodybuilding. Și lămurirea lui a fost pentru că la 14-15 ani, când el s-a privit în oglindă, a văzut o parte a corpului puțin neproporțională cu tot corpul, adică puțin era mai mare. Și el a decis să-și facă mușchi ca toate părțile ale corpului să fie proporționale. Și uniforme. Corect. Asta e o întrebare despre motivație. Care a fost motivația ta să faci sport? Să fac sport? Da, să faci arm wrestling. De fapt, hai să începem de la bun început. Eu, în general, am iubit sportul și am făcut mai multe genuri de sport. Doar că primul an de facultate la Universitatea de Medicină, în sală, se antrenau băieți și fete. Daniel Procopciuc, care este campion multiplu european și mondial și fost student al acestei universități. La Universitatea de Stat de Cinci. Nu, campion la ce? La arm wrestling, da. Okay. Se antrenau într-un colț, era o masă specifică pentru arm wrestling. Eu, în general, nu știam ce înseamnă genul ăsta de sport. Dar tu făceai sală. Eu făceam sală. Vrei să arăți bine. De fapt, eram la secția de triatlon, la educația. Okay. Apropo, o istorie care profesorul de educație fizică, care mi-a fost și mie, o spune la toți studenții de anul întâi. Cum am ajuns eu în sală. La educație fizică să sărim în coardă, da, și să facem normativul. Și este că eu cam nu mă descurcam la proba asta și zic că este altă alternativă și îmi comunică dacă faci flotări cum fac normativul băieții, atunci îți permit voie că să nu faci săritura în coardă, doar flotări. Și i-a spus încă cu vreo 10 flotări mai mult ca la băieți și îmi spune 40. Și eu fac 45 fără să mă opresc și corecte. A spus, dar tu nu vrei să vii la secția sportivă de triatlon forță. Și uite, acolo în sală deja am văzut arm wrestling-ul. Și mi-a plăcut. Am încercat cu fetele la masă. Apoi a urmat pe 29 octombrie 2017 primul meu campionat. Locul 3. N-aveam tehnică, doar forță, pregătire generală. Dar ce ți-a plăcut ție la arm wrestling? Da? Adică, nu știu, de exemplu, nu-mi place să fug, să alerg, dar știu că dacă alerg îmi face bine. Nu-mi place, sală, îmi place să fac sală pentru că știu că o să fiu mai sănătos, că mușchi mai mari, știm că omul după 35 își pierde câte 1% din masa musculară și asta depinde foarte mult de nivelul sănătății la general și asta e benefic, dar la arm wrestling, adică îți rup mâna în cel mai rău caz, dar în cel mai bun caz câștigi, da? Da, câștigi. De fapt, dragostea față de acest sport a crescut în ani. Nu în prima lună, eu am fost cea mai îndrăgostită să-mi intre dragostea asta în mădua osului, cum s-ar spune la noi. Și încet, participând la diferite campionate, cât și naționale și internaționale, cel mai mult m-a inspirat că am văzut veterani, seniori, grandmaster, asta are și oameni care au peste 70 de ani și ei participă la campionate și participă ca atleți. Și spun, vai, înseamnă că nu este o limitare de vârstă și poți să faci oricând acest sport, poți să ai tu și 20 și 80. Plus la toate, poți să fii și atletă. Am trecut apoi testarea teoretică și practică și am fost calificată la nivel național ca arbitru, apoi mi-am încercat norocul și la nivel internațional și a fost cu Doamne ajută. Am fost prima femeie din Republica Moldova cu calificare mondială. Înaintea mea erau 2 domni și le mulțumesc foarte mult dumnealor pentru că totuși m-au ghidat și m-au învățat să fiu corectă la masa de arm wrestling. Și apoi, uite că anul acesta recent și antrenoare. Dar totuși mă consult cu antrenorii mei, pentru că sunt într-o cale nouă. Antrenoare, am uitat să spun că ești antrenoare. Sunt 4 conducători de club. Sunt mai multe, sunt foarte multe și eu mulțumesc domnului că le reușesc. Cât de cât încerc să fac echitabil să reușesc pe toate. Dar ce opinie ai la cuvintele astea care spun că dacă faci multe, nu faci nimic bine? Dar ele au tangență una cu alta și uite, este domeniul de arm wrestling de sport și fac antrenamentul meu cât și antrenamentul cu băieții, plus la toate la campionate particip cât sportivă și apoi mă schimb în alte haine și arbitrez în afara categoriei mele. Știi, cumva ele se combină, nu se contrapun. Vin în tandem. Frumos. Dar cum arbitrezi? Adică nu e un fel de conflict de interes dacă tu și participi? Păi tu nu... Și arbitrezi în altă categorie, dar oricum... În altă categorie, dar... În altă categorie, dar nu ai voie să arbitrezi, de exemplu, la
concursuri de tale internaționale, de exemplu, unde este țara ta, nu ai voie să arbitrezi. Acum și o să menționez, este stipulat în regulamentul care merge mondial, VAF, că arbitrezi doar preliminarele. Când ajungi în semifinale și finale, deja nu arbitrezi când este țara ta, dar așa tu arbitrezi. Și în ziua când participi la europene sau mondiale, în zilele cele, tu nu arbitrezi absolut deloc. La noi în Republică arbitrăm, doar că nu categoriile noastre de kilograme sau de vârstă, pe toate celelalte. Dar tu treci un test în care te testează de la A până la Z, ca tu să ai corectitudine, echitabil să fii. Și uite, chiar la nivel internațional te pune la încercare că stau alți arbitri cu alt grad, stafful, unde te testează că ai zâmbit, nu ai zâmbit, ești îmbrăcat, cât de serios, cât de... Ai zâmbit tu ca arbitru sau... Da, trebuie să dai dovadă de seriozitate, asta să iau absolut tot, cât de atent ai fost. Nu ai voie să zâmbești? Păi zâmbești, dar nu stai la masă ceva, ești arbitru n-ai și voie trebuie să zâmbești la un participant, trebuie să zâmbești la amândoi egal. Da, în parte egală. Și chiar și faza că te pune la masă să arbitrezi unde este țara ta. Și te observă că cât de corect ești. Dacă nu îți scade din da, asta așa e o chestie de exemplu ipotetic, dacă în concurs internațional tu ești arbitru din Moldova și acolo sunt un participant din România și unul din altă țară. Și noi ca moldoveni avem, poate unii mai au câte o cetățenie română, știi? Și te pune la masă să arbitrezi românul cu rusul, de exemplu, cumva așa. Hai să-ți mai vorbesc și alt moment. Pentru că dacă nu sunt cazuri, nu zic acum de mine, sau, dar dacă se întâmplă, atunci adversarul care, sau sportivul care cumva a fost neîndreptățit, are șansa de a da protest. Și acest protest este camere speciale în care se observă, se dă slow motion, se observă și dacă este făcută gafa arbitrului, atunci se anulează, deci este un fel de, cum la fotbal, un fel de VAR, da? Care după asta se privește pe ecran și... Așa că nu ai cum și dacă nu ești echitabil, cumva strigi din bunul tău simț, din buna ta onoare și nu să mai fii tu invitat la campionatele internaționale pentru că... Dar medic, epidemiolog, asta după pandemie, tu ai vrut să fii epidemiolog? După pandemie am vrut să fiu, da? Eram anul 3 sau 4, de atunci și m-am decis, știam cu siguranță, după 6 ani de studii, urma admiterea la rezidențiat și la facultatea de medicină preventivă, erau mai multe opțiuni la care eu știam că doresc epidemiologie. Cred că în primele 2 minute, 10 minute avea persoana la dispoziție ca să-și aleagă specialitatea, se gândește, independență. Eu în prima minută și-am spus. Și unii anume și locul, tot, absolut. Că erau careva opțiuni. 4 opțiuni, medic epidemiolog, în Hâncești, Soroca, Bălț, Combrad și dat. Da, dar tu unde ai copilărit? Eu? Pe meleagurile mele sfinte, aș spune, raionul Ungheni, satul Hârcești. Ungheni, foarte frumos, la graniță cu România. Mai este un pic, dar ceva de genul. Noi Ungheni, adică alături. Da, alături, da. Dar eu mai am până a fi aproape de Iași. Pentru că vrei, nu vrei, copilăria ne definește ca om. Da, ne definește și eu. Ai avut alături vreun râu? Vreun lac? Cula și Ichelul. Aha, ok. Da, și Codrii Moldovei. Și Codrii alături. Da. Aia ca de unde te forță? De la natură, de la aer curat, de la apă, de la baștină, cum s-ar spune. Dar tu ca medic epidemiolog, așa de-am după ce a trecut pandemie, ce opinie ai? Trebuie noi să stăm acasă sau nu trebuie? Da. A fost o decizie corectă asta? A fost o decizie corectă, dar această decizie în mare parte a fost luată la nivel cât mondial. Ok. Undeva eu am auzit că tu ai spus că faci vizualizări, meditații. Te-ai uitat că la video nu mai dau eu interviuri și mai studiat să vezi ce gândește fata asta. Păi trebuie să știu cu cine am de face, nu? Cum așa, să mă bag. Da, fac meditații. Da. Ideea era că poate eu tot vreau, dar nu știu cum. Ce trebuie să vizualizez eu acolo, de exemplu? Fiecare e particular. Ok. Fiecare e particular, fiecare își găsește metoda sa de meditație, trebuie să încerci mai multe. Păi nu, dar tehnica vizualizării, pentru că am mai auzit de tehnica asta vizualizării, îți dai seama, dar adică, ok, vizualizez finalul, unde vreau să ajung, mă vizualizez, sau vizualizez drumul, sau vizualizez metodele cum să ajung acolo. Da, dar eu am așa o chestie de mic copil, ceea ce vizualizez se întâmplă invers.
Și eu mereu mă gândesc la rău ca să fie bine. E că eu sunt omul ăsta. Asta ai găsit De ce să înseamnă că trebuie să vizualizezi invers? Păi, am menționat la început, da? Acum mi-ai pus întrebarea. Că e fiecare individual. La mine merge chestia dată. Vizualizez. Plus la toate. Asta eu dau și un sfat la toți care sunt... Da, își dau un sfat la toți, dragilor. Să vă luați o agendă și la sfârșit să vă puneți ce vrei anul acesta, anul viitor, peste 5 ani, peste 10 ani. Și fiecare domeniu. Eu am așa agendă, care eu cumva la începutul anului fac. Și ce vreau eu în domeniul familiar, în calitate de soție, mamă, în domeniul studii, ca studentă, ca rezidentă, domeniul activității jobului, unde doresc eu să ajung și progres, sport, în calitate de atletă, sportivă, arbitră. Și absolut, într-un an, în 2 ani, în 5, în 10. Și nu, ok, hai să spunem de finanță, că eu acum, mâine sau pe mâine să fac milionul. Trebuie să-ți pui scopurile și realizabile cât și în timp. Logic un pic gândit. Și pe urmă îți faci meditații și detaliat pașii. Și îți pui muzică, eu spun cum o fac. Pui muzică calmă, mi-o fac de genul dat și încep a vizualiza. Eu mă văd pe podium. Nirvana, chestii de astea. Da, mă văd pe podium, cum vizualizez să fie lupta, ajung câștigul, arborez drapelul Republicii Moldova. Și așa și a fost. Dar, uite la, știi, Euronews? Da. Euronews este așa un canal de televiziune. Peste 10 ani la Euronews apare un reportaj despre Nicoleta Bodruc from Moldova, from Republic of Moldova. Despre ce este acel reportaj? Că indiferent de toate distincțiile, toate titlurile, nu m-am schimbat ca om, nu am devenit arogantă și că o femeie poate tot. Dar atât. Nu-ți spun dorințele mele. Păi asta și ideea că la Euronews eu privesc uneori Euronews și acolo nu sunt așa reportaje că femeia poate fi așa, că asta. Acolo e ceva concret, înțelegi? Păi să fie. E despre ceva concret. Și apropo, dacă vă depuneți în agenda aceea ce doriți și cum, după ce realizați, atunci vociferați. Vizualizați. Scriem. Desenăm. Poți să faci și un jurnal ca să-ți înclei ce dorești, cum dorești. Poți de pe Pinterest, da? Da. Cu casă, cu mașină. Cu mașină. Da. Pentru mine chestia asta lucrează. Dar răspund, uite, într-adevăr, eu am scris asta după ce realizez. Numai eu știu și agenda mea. Eu când eram mic aveam pe perete un Lamborghini și un BMW. Când am crescut puțin mai mare și am putut adică deja aveam a doilea, a treilea automobil, ne-am adus aminte de asta, dar de BMW-ul cel era vechi. Nu mai vrem așa tip de BMW. Păi să o ții în garaj, corect să spunem? Da, după asta am avut eu BMW, dar nu recomand la nimeni. Dar Lamborghini încă e... Urmează. Da, galben. Dar cum să inspiri dragostea față de sport unui copil? Pentru că noi știm copiii sunt foarte... Da. Nu-ți gândesc ei la sport, ei nu știu, nu au idei că lor le trebuiește. Din 10 adolescenți care să vină în sală, maxim 5 o să rămână ca să îndrăgească sportul. Acum poate sunt alte priorități. Hai să-i spunem, încă sunt mici, poate că părinții nu influențează asupra lor, păi asta și ca idee, să cum să pentru un mod sănătos de viață. Asta și este care cumva complicat, aș spune. Da. Complicat pentru că trebuie să ajungi cu cheița la mintea și sufletul lui ca să-i explici care sunt beneficiile sportului, ce are el de câștigat, cum să aibă un corp sănătos peste ani, ca să nu opteze pentru fumat și discoteci și ceva de genul. M-am optat eu în tinerețe. Că nu era nimeni care să-mi spună fă sport, băiatul. Știi că în mare parte eu din puținul care îl știu întotdeauna îl împărtășesc, pentru că eu când eram în vârsta lor, mie nu mi s-a spus, da? Cum e ca să spun? Nu s-a spus nimeni. Și anume când ești adolescent, ești mai cum să zice?
fatigabilitate, ceva de genul Mai mai lenos, apatii, nu vrei nimic, știi? Da. Pentru cine asta? Da, dar și iubitele de știu. Da, dați-mi pace. Dați-mi pace, știi? Dar fiecare particular. Eu când vin băieții și fetele adolescente în sală să se ocupe anume de arm wrestling, pe urmă trebuie să fii și un bun psiholog pentru ei. Că cineva a primit o notă rea sau are un conflict, nu știu ce, și tu îl vezi pentru că el cumva nu îl atrage nici sportul să facă și trebuie să faci discuții, cumva să înțelegi de ce, să ai secrete cu ei particulare. Plus la toate că să implici în activități sociale, de voluntariat, să-i oferi mai multe oportunități, nu numai că să participi, dar ia uite, tu ești implicat și în organizare, știi? Și cumva se asumă unele responsabilități și ei devin un pic mai maturi și mai serioși. Am exemple de băieți și fete care sunt chiar bravo și au toată admirația și se fac comparații cu jumătate de an, cu anul urmă și cum însă acum. Ok, progresul. Tu spui că ideea ta este că să ții ocupat. Ocupați. Dar cum? Cum să-i aduci acolo? E că tu spui că 5 din 10 rămân acolo. Dar cum au ajuns ei acolo? Trebuie să simte și gustul câștigului, dacă să vorbim de sport, și gustul pierderii. Un antrenor sau un părinte, spre exemplu vorbim de sport, de arm wrestling, trebuie în primul rând să-i pregătești că nu întotdeauna ai câștig. Te duci la competiții și am să iau locul 1, 2 sau 3, dar ceva s-a primit, ai avut o traumă, nu a mers plasa, nu ai avut norocul, nu ai făcut startul, ce sunt foarte multe nuanțe și nu ai obținut loc. Și cumva eu lucrez înainte ca să nu aibă dezamăgirea asta, ca să înțeleagă că ei acasă se duc cu o motivație nebună, o să vadă unii lacuna lor și apoi o să vină în sală și o să lucreze mai mult la punctul cel slab, înțelegi? Trebuie să fie alături și părinții, cât și antrenorii, cât și ceilalți, nu știu, rude care îi susțin că să facă sport, să le fie alături de ei. Trebuie să le furăm telefoanele și să-i abonăm pe TikTok la cât mai multe pagini despre sport. Apropo, le expediez diferite videouri motivaționale. Ca algoritmul să intre în la ei acolo, da? Motivaționale, că ok, suntem în lumea tehnologiilor și în mare parte sunt cu telefoanele, cu părere de rău. Telefoanele, apropo, la antrenament sunt pe masă, lăsate într-o parte sau doar le au în mână pentru că au notițe și își notează procesul de antrenament. Câte repetări, câte greutăți. Și să fac story. Istorie, da, dar la final. Acum o întrebare din audiență. Cum poți fi așa fată frumoasă și că cea mai puternic fată din Republica Moldova? Acum eu spun la microfon să se audă. Cum poți fi așa o fată frumoasă și într-același timp cea mai puternică femeie din Moldova? La noi în societate este un stereotip că dacă faci sport mai greu, devii masculină, o să schimbi vocea, o să mergi fix ca un băiat. O să rupă hainele cu tine. Cu siguranță poți să rămâi și feminină. Eu, pe propria mea experiență, în sală, sunt acea mai rea, mai puternică, da. Eu pot spun că este corect. Dar în viața de zi cu zi mă strădui să fiu feminină. Fac un echilibru. Plus la toate, fac sport mai greu în sală, de greutăți, campionate. Cumva comasez, fac echilibru și balanță, mă duc la dansuri. Și nu pierd din feminitate. Super. Dar de ce îți spune cea mai puternică femeie din Moldova? Ce ai făcut tu așa că ai căpătat acest titlu? Așa, la noi în țară s-a făcut deja a 2-lea an consecutiv o competiție unde 100 de sportivi, amatori, sportivi de performanță și-au încercat forțele, agilitatea, capacitatea minții, că acolo nu doar putere trebuie să ai, trebuie să le ai pe toate odată. Și din toate femeile, 20 de femei, au fost 20 de femei și 80 de bărbați. Da. Am rămas spre final cu 5 băieți și o singură fată. Aha, ok. N-au fost probe feminine, probe masculine. Adică au fost toate probele egale.
Așa, la prima ediție, de fapt, a fost în mare parte aceleași greutăți, aceleași probe în egală parte femei-bărbați. Și la doleanțele noastre, propunerile noastre, anul acesta organizatorii și aduce mulțumire pentru că a luat în calcul și a făcut că în prima zi doar femeile între ele să concureze. Tot aceleași probe, doar cu greutăți cumva mai specificate, mai mici ca la bărbați, doar cu femeile am avut, am concurat. Până într-un final am rămas 2 domnișoare și apoi eu cu 5 băieți. Și cine este a doua? Domnișoara Sanda. Sanda, ok. Sanda, salut. Salutare. Știi că se spune că rămâne în istorie doar primul. Da, să menționăm și locul 2. Da, ca să înțelegi că de fiecare dată am simțit durerea sau eșecul adversarului, care deja a ieșit din probă, știi? Aici este și lupta pentru existență. Ai un nivel ridicat de empatie, să înțeleg. Da, pentru că, uite, în prima zi au fost 3 fete și dintre care, asta e ultima probă și dacă treci, atunci urmează să vii și în a doua zi să concurezi. Și diferența dintre mine și altă domnișoară a fost 2 secunde și am reușit ca să apuc eu primul drapel. Din semn de empatie, fair play, da? Nu am ridicat drapelul, eu cumva m-am dat jos de la turnul acela de 3 metri cu lacrimi în ochi, că eu am simțit durerea aceea, știi? E puteam să fiu eu sau... Păi da, asta și sportul, nu? Până asta, la urmă. Da, asta e și sportul. Pentru asta și participi, să câștigi. Să câștigi, doar că, da, în timpul competiției propriu-zisă, îți trezește în mine fiara, emoțiile, bestia, mă dau la maxim. Poate să par și agresivă pentru rivale. De ce nu? Nu este. Dar imediat cum este verdictul, cu stimă și respect, îți mulțumesc, nimic personal, înțelegi? Eu mi-am adus aminte de un show care este pe Netflix. Cred că e de acolo și s-a inspirat organizatorii. Este un show pe Netflix, tot 100 de oameni cei mai puternici din Coreea. Coreea de Sud, da. Doar că le se face bustul chiar în mărimea lor, știi? Bustul așa. Da. De la bazin până aici. Și când cineva trebuie să iasă din competiții, îi dă ciocanul și el trebuie să-și strice bustul lui, știi? Și asta gen, îi dureros că el să distruge singur. Și acolo tot așa era 100 și rămâne unul. Dar probele adică tot ecosistemul care există pe fața pământului în această lume este lupta pentru existență. Cineva pleacă și cineva... Dar acolo sunt și gen, nu că bătăi, dar cum spune, să curți mai multe probe și în echipe trebuie să fie 5 la 5 și 10 la 10, da? Înseamnă că nu n-am privit, dar cred că e cam tot aceeași logică. Da, urmează, pentru că la prima ediție a fost și un film în care toți cei de acasă, toată țara a avut posibilitatea să vizualizeze cum a derulat. Și urmează o să fie și aici un after movie, sigur. Că am văzut pe Valentina, am văzut că alerga pe acolo cu camera. O să fie și după. Ok, dar câte medalii ai în total în palmares? Sunt peste 80. Peste 80. Pentru? Pentru volei, pentru tenis, arm wrestling, powerlifting, aruncarea între campionatul între universități la atletism, la alergare. Și încă ce mai era acolo? Aruncarea suliții, arcului. Sunt. Eu am 2 medalii. Și la maraton. Eu am 2 medalii, tu ai câte? Mai mult de 80. Petru, nu te râdi, tu câte ai? Trebuie să am una cu mondial, dar am pierdut-o. Eu m-ai întrebat cu arm wrestling-ul. De fapt, pentru sport am avut iubire. Pentru sport, da. Și am reușit să fac. Apropo, am o mapă cu diplome. Cu diplome, nu, asta e... cu diplome și o să arăt la strănepoți. Uitați-vă, bunica, cât eu reușit. Cred că ai planuri să ajungi la strănepoți încă. Da, am planuri. Și reiese că acolo am depistat. Și la tenis de masă. Volei, apropo, măcar că sunt scundă de statură, am 1,61 m, am reușit să fiu 5 ani pasatoare în echipa de bază a colegiului de medicină. La basket? Volei. Volei. Asta e centru, nu? Sau e lângă... Da, e lângă plasă și centru. Eram 2 pasatoare. Păi da, pentru pasă eu volei n-am făcut la școală, după câte aminte.
pentru pasatorii ok. Da, și când am început, spune. Și când am început arm wrestling-ul, era concomitent volei la universitate și arm wrestling-ul, dar că nu se pupau aceste două genuri de sport pentru că diferite grupe de mușchi și întotdeauna tendoanele, ligamentele sunt inflamate la arm wrestling și tu ai durere insuportabilă aici la nivelul cotului, ca să mă înțelegi. Hai ca să-ți faci o imaginare. Te-ai lovit vreodată în cot? Pur și simplu. Dar durerea ce și a fost spus foarte multe prostii. Ei, nu trebuie. Dar ai simțit durerea? Trebuie. Științific este dovedit, dacă spui prostii, dacă spui cuvinte obscene, durerea trece mai ușor la nivel Da, trece mai ușor. Dar în momentul că durerea aceea nu e pe câteva secunde. Că te bate tocul, să spunem, popor, nu? Da. Dar nu e pe câteva secunde, dar poți fi pe ori sau pe zile. Da. Arm wrestling și au durere. Și acum mă doare. Mă doare sub, cum se cheamă asta de la spate? Sub omoplat. Sub omoplat am o mușcă care l-am întins ieri, dar nu știu ce am făcut, dar mă doare azi. Ai fost la sport? Da. Azi am fost și azi l-am simțit că mă doare. Azi ai simțit, iarăși trebuie să faci exerciții. Trebuie să stau calm. Dar masaj îți trebuiește. Cum spune fostul președinte, să nu mă deorgăiesc, nu? Să fac masaj. Nu cunosc. Nu cunoști? Nu știi vorba, beți ceai și nu vă deorgăiți? Nu. Nu? Dar unde ai fost tu atunci când toată țara auză vorba asta? În sala de forță. Sau la examen învățam. Deci tu nu poți stai, să înțeleg eu așa. Nu. Tu trebuie să faci ceva. Dacă eu stau într-o depresie, la mine programul trece după ora 9, oamenii se duc acasă să doarmă, dar eu aproape la 12 ajung acasă. Da, în weekend, uite, primăvara așa, prin martie, mai, când toți mai duc prin păduri, mai răsuflă un aer curat, așa când ieși din iarnă, tu ce faci? Tot stai în sală? Da, nu mai în sală, eu am activități 1001, campionate, sală, activități extracurriculare, până acum am fost studentă și eram implicat în activități extracurriculare la ASRM, asta e Asociația Studenților și Rezidenților. În 2021-2022 am fost șef de departament, la Departamentul Sport și Cultură. Pe parcursul unui an, calendaristic de studii, 67 de activități. Începând de la flash mob-uri, competiții între studenți, o ține de organizare, chiar și implicare. Propriu-zis. De unde asta? Ce traumă copilărească este asta că să te bagi între atâtea activități? De unde vine asta? Dar asta nu este traumă. Îmi place este viața. De undeva chestia asta. Nu, la mine viața îmi place să fie Santa Barbara, să am doar treabă, știi? Să-mi stau picior și hai și mă uita în pod. Adică tu, vorba italienilor, dolce far niente nu este pentru tine. Să stai așa, să bei o cafea, un aperol. Nu, cafea servesc. Apropo, am devenit pe anul de studenție cu o femancă așa la greu. Nu, ca în anii de studenție. Da, și apoi acum am rămas la două. Cineva să face alcoolic, cineva cu o femancă și tot așa. Nu se pup învățat cu alcool. Ei, nu se pup. Uite la Petru. Medicina nu-ți faci om bun, îți faci om rău chestii de Vrei să continui sau îți dau altă întrebare? Da, cum tu decizi. Hai, decide tu. Tu ai spus că medicina, ai spus acolo anterior, că nu anterior aici, în altă parte, că medicina te-a ajutat adică cunoștințele în medicină te ajută foarte mult în sport, adică e clar, da. Dar și te mai ajută la cum să te ții în formă, cum să te menții, cum să... Și am vrut să cer un sfat cum să mă mențin eu în formă, dar și nu că mă mențin, că eu plus minus mă mențin parcă. Dar am o problemă că aici la burtă. Nu pot să dau jos burtă. E ca și tot ok, dar jos nu-ți primești. Mă scuze, întrebare și nu știu dacă este ok. De ce? Servește bere? Da. Este un dar factor. Este un factor. Este un factor. Sunt oameni care nu servesc bere. Hai spune. Bere, de fapt, este un factor predispozant ca să se depună țisutul adipos în zona abdominală. O să trebuiască să revizui regimul alimentar, să scoți carbohidrații, dulcele. Carbohidrații ai vedere de pâine? Pâine, macaroane, toate acestea să le scoți, biscuiții, plăcințelele. Ai... Pastele poți să le iei integrale. Cum o să arăte viața după asta, spune-te rog frumos. Fără paste cu ton, fără plăcințică cu vișină, fără biscuiți cu halva, fără beri. Pentru ce mai trăiești? Hai, rămâne sexul. Tu vrei... Stai, tu dorești să ai tu dorești abdomen fără țesut adipos? Și mai mult cardio.
Și hai ca să nu fie strict și creierul tău zici, ce-i cu omul ăsta, ce-i cu stăpânul ăsta? Păi fă o sărbătoare în ziua de duminică și în ziua de duminică îți permiți doar ceva, o singură plăcințică. Ce dai, da? Duminica cealaltă permiteți nu știu ce acolo, ce-ți place ție. Doar o singură dată în săptămână, dar în restul să fii strict față de tine, dacă vrei rezultat. Cardio, alergi mult. Dar nu-mi place să alerg. Adică, ok, astea 2 medalii care le-am pentru un maraton. Am 5 km medalii în Chișinău maraton. Și am la Fetești, am făcut trail prin dealurile la Fetești, 14 km. Și cum? A fost foarte ok. Asta pe asfalt nu ne-a plăcut la Chișinău. Dar la Fetești mi-a plăcut că acolo e frumos, iedineț, rocile de calcar, oi, adică a fost frumos. Aia ne-a plăcut. Cort, mai stat în cort. Ia să mai faci mai des asta. Încearcă cu prietenii tăi și să mai faci pur și simplu așa ieși. Nu trebuie să spui asta, că de asta și prietenii mei, de asta eu sunt așa, că prietenii mei nu fac sport. Numai eu fac sport. Ia scoate pe ei din zona de confort. Cum? Așa bine. Vrei să sună să-ți dau vorbești să încerci? Da, că eu nu pot. Hai. Pot convinge oamenii? Poți convinge oamenii? Zilnic lucrez cu foarte multe persoane, diferite vârste, diferite funcții, în general. Și trebuie să... Fiecare om are cheița. Și mă crezi cu prietenii tăi, numai trebuie să găsești metodă. Și o să iasă cu tine. Dar la un om care și-a găsit zona lui de confort, știi, care lui e bine, are un job nou la 5, îți duce acasă este alcool, mâncare, tot ok. Acolo și o să rămână. Nu o să progreseze. O să rămână la același salariu, la aceeași funcții, mulți ani înainte. Trebuie, ca să reușești în viață, trebuie să ieși din zona de confort. Întotdeauna să-ți faci singur pentru tine diferite obstacole. Viața și așa le dă, dar dacă tu, încetișor, ai căzut jos, începi a te trăi mai departe, iarăși din nou. Nu tot ușor să dă. Tu ai un profil perfect pentru coach, știi? Este care este... Vezi? Deja filmezi cursul? Sau încă nu? Încă nu e Masterclass-ul sau... Încă nu e Când ați vrei să-mi scrii, te rog frumos. Noi filmăm cursuri, workshop-uri, masterclass-uri, putem să te ajutăm cu lansări, cu chestii de astea. Da, un pic mai încolo, acum sunt alte scopuri, dar secret. Dar apoi chiar mersi foarte mult. Și care sunt altele? Nu altele, care sunt... Ai înțeles de la bun început că nu o să te spun. Am înțeles, dar trebuie să te întreb, nu? Păi trebuie să mă întreb. După ce le realizezi, vin încoace și le spun. Cineva să privească și să zic, da, întreabă. Și eu nu întreb. Știi? Și pentru mine o să fiu rău, nu tu. Eu așa să ies, să știi, ca pisica, tot pe 4 lăboți. Dar ești curioasă cum te pricepi lumea. Adică ai așa o grijă față de persoana ta publică, să spunem așa? Da. Ești în public, ești un om și acasă ești alt om? Vai. Nu, în sensul ăsta nu. Da, în sensul ăsta în vedere. Eu în societate și așa sunt fără măști. Chiar și când ies la o întâlnire, la o cafea, sunt eu reală. Nu mă ascund. Nu trimiți clonul tău. Da, nu, da. Te duci tu. Mă duc eu, dar mă pun după o cortină așa frumoasă, roz. Sunt reală. Ok, plus la toate iubesc adevărul și adevărul îl spun. Poate într-o formă mai frumoasă, dar îl spun, nu-l ascund și mare parte, mulți nu le place asta, dar sorry, eu sunt directă. Vreau să spun un cuvânt deștept, care acum este la modă, că eu rezonez cu ideea ta. Pentru că sunt de părere și eu că trebuie să spui adevărul, pentru că ce arată viața și experiența mea de viață, pentru că mai bine să spui adevărul. După asta te bați. După asta poate te bați. Nu, de bătut. Nu, poate te bați. Că mai sunt situații. Da. Dar să ne ajungem. După asta poate supărări, dar după asta ai să fii stima și respect și poate cei mai buni prieteni și în general ai să fii în fața la omul care îi spus adevărul, ai să fii un om, tu ai să fii un om perfect în fața lui. Ai perfectă dreptate aici și am trecut deja în foarte multe situații de genul. Ia-mi spune o situație. Interesant. Una generală. Dacă să încep acum și să curg lacrimi și să vrei content de asta. Eu n-am așteptări, știi cum poate fi orice. Nu mă poți fi orice. Da.
îmi pare foarte, foarte rău că la noi în societate există... Nu numai în societate, că am așa zic, Doamne, că asta e small generaliza, dar stai. De fapt, că la noi apare invidia. Ok, și cum se manifestă ea? Adică fiecare e diferit, știi? Și stai într-un moment dat, am avut situații să spun, eu am calea mea, nu-ți mănânc bucățica ta, nu-ți asta ea, și nu înțeleg de unde atâta, știi, cât și negativism. Nu toți, sunt oameni. Dar de unde tu știi că este invidie? Interesant mereu ne-a fost că am mai auzit ideea asta și cred în asta, că cred că și există, dar eu n-am simțit-o niciodată pentru că la mine nimeni nu a venit și a zis, wow, ce te invidiez. Adică nu vin direct să-ți spună, dar sunt unele acțiuni care le fac. Noi în cap, poate asta totuși noi ne gândim așa că cineva ne invidiază. Noi ne punem coroana pe cap și spunem, băi, da. Nu, eu niciodată nu ne-am pus, apropo că eu am spus, da, am menționat, indiferent unde ajung și ce noi face, eu rămân cu picioarele pe pământ și nu am coroană pe cap, sunt un muritor. Doar că găseam explicații la negativism la unele persoane, acțiunile pe care le fac. Și asta era explicația, păi nu mă intersectez, de unde atâta negativism, știi? Dar asta din cauza invidiei. Dar asta e firea omenească, apare și la mine câteodată, dar eu cumva lupt cu ea și nu... Ca peste ani să se schimbe roata. Eu am lăsat loc pentru bună ziua, pentru sănătate, ca peste ani, 3, 4, 5, spun, da, într-adevăr, tu nu ai tras atenția la toate discuțiile, la toată răutatea, invidia și nu te-ai schimbat. Să devin eu așa rea. Mereu trebuie să leși loc de bună ziua. Da. Toată viața am auzit asta. Și plus atâtea unii nu te-ai urca pe orice scară care nu te-ai urca. Dacă scobori în jos, ai cui să zici bună ziua, să nu mergi pe capul de oameni. Să mergi pe umeri, că e mai bine te ține, nu? Ai înțeles. Bine, dar ce mă refer? Este ceva ce ai tolerat poate în trecut, dar acum ai socotit insuportabil. Și n-ai tolera. Dar în trecut ai zis, aia mai merge. Da, este. Eram tânără, încă verde la minte. Așa se spune la noi, da? Nu știu cum se spune, fiecare spune diferit. O atitudine proastă față de o femeie, da? N-aș accepta, mai ales din partea unui bărbat. Voci ridicate sau palme ridicate. Nu, palme asta cred că e, adică, na. Okay. Asta cu siguranță n-aș accepta la momentul. Dar la date mai ieși? La date-uri? Nu ieși? Ai pe cineva? Nu am pe cineva, am lucru. Ai lucru? Nu ieși că n-ai timp. Am vrut să-mi povestești un date așa mai naș pe care l-ai mai avut. Dacă l-ai mai avut, o istorie așa interesantă. Da, o să mai ies câteodată și pe urmă spun mai bine stăteam acasă, acea jumătate de oră sau 3 ore și, spre exemplu, sau munceam și lucram spre dezvoltarea mea. Sau dormeam de cât ieșeam. Sunt așa. Așa toate, chiar așa toți? Nu toate, dar acum e axat pe carieră. Tu ești acum mai așa, axat, mai da. La mine este când o să fie și familie și nu o să fie, mai să vrei câțiva. Păi de unde tu știi? Poți citi viitorul? Ți-am spus că eu am agenda. La mine este programat. Adică tot ce scrii cu peniță crezi că să se întâmple? Pentru că deja sunt mai bine de 8 ani și tot ce am scris s-a îndeplinit. Aproximativ 80%, 70-80%. Ok, dar în raport, dacă facem un... Dar nu că facem... Hai ca să spun ceva, că tu mi-ai întrebat. Nu știu, poate sunt lipsiți de bunul simț, de educație unii băieți când ies la întâlnire. Dacă ai fi prietena mea sau iubita mea, o să trebuiască să leși sala, că să nu-ți faci spatele lat, știi, cumva, din prima întâlnire, prima 5 minute, ca să-ți spună chestia asta, îți poți imagina. Nu cum poți să fii segmentat așa la minte. Da. Păi asta, mai bine stăteam acasă, știi? Cumva fiecare trebuie să aibă dreptul la dezvoltare, cât să facă și bărbatul ceea ce dorește și femeia și tu vii și formezi un cuplu, primești sprijinul, dar când tu începi cumva să stagnezi și nu, trebuie să stai acasă, știi, să-ți pui șorțul, să iei tigaia în mână, știi, să stai așa și tu nu trebuie să faci studii sau să te dezvolți personal. Păi vezi că asta tot n-aș accepta. Tipul de băieți care au văzut asta acasă, înțelegi?
Adică e altceva, sorry, nu știu nu avem cum e. aceeași gânduri și cred că nici aceeași cale în viață. Asta e. Dar așa, din un raport, un procentaj, Da. cât sunt ok și cât nu sunt ok din date-uri, din băieți. Așa ca să facem o temperatură mediu pe hol la policlinic. Hai să spun, Doamne, iartă-mă că eu spun aici, la interviu. Mare parte eu de mult nu mă întâlnesc, da? Sau poate dacă chiar ies la întâlnire, eu asta nu fac public undeva și lumea așa. Tu faci sport, este mai specific pentru băieți, știi? Și am avut întrebări, eu nu înțeleg, cum tu poți să-ți permiți să pui așa întrebări? Tu cumva ești schimbată cu orientația, poate tu ești lesbic? Uite, am avut întrebări de genul, știi? Sunt chipui unde trăim noi. Doamne Dumnezeu! Și pe noi ne mirăm, deși Stoianoglu câștigă. Dar, ok, o să apară persoană, cei care să fie deschisă, că eu mă uit acum orice discuții pe care am eu cu un băiat, în primele fraze, eu îl văd în calitate de tată la copiii mei. E că, uite, am vârsta la care mă gândesc la asta. Ești periculoasă. Neodată. Eu nu am timp pentru aventuri, eu nu am timp, hai să stăm la telefon, nu, hai pune tu receptorul, pun eu. Chiar, da. timpul este prețios, cât și a meu, cât și a persoanei. Și mă uit după un om deschis la minte și bun la suflet. Asta e primordial. Aspectul fizic, ok, la noi, o leacă mai frumos ca mai mulți. Dar dacă să spunem sincer că dacă să fii prea frumos, să fii bărbatul pentru alte femei. Așa te gândești tu. Da, dar frumusețea pleacă, vârsta și a ei. Tu rămâi cu omul ca să fii într-același tandem, suflete de pereche, știi? Dar în carnetul ăsta tău, vizualizatorul, da, este, vrei să... Eu, da, cum arată bărbatul? Cum arată? Ești tot, absolut. Ai poză? La vreun nu. actor sau la vreun... Da, nu este poză, este măcar specificat. o descriere. Ei, vai. Deja am spus-o. Să fie bun la suflet. Bun om, cu minte, cu inteligență, cu 7 ani de acasă. Și la să tragă atenția întotdeauna cum se comportă cu mama sa. Așa se comportă și cu mine. Înțelegi? Cât de calm. Ok, eu sunt foarte aprinsă ca femeie, mai ales că sunt săgetător și trebuie să știi să mă calmeze, știi? Eu sunt un vulcan. 5 minute și mi-a trecut. Am spus tot ce am, știi? Cumva... Știi că numesc. Da, să găsească cheia către sufletul meu. Eu îți doresc succes. Nu știu, eu cu zodiile nu mă uit. Niciodată am întrebat. Nu, eu acum... Nu, eu te-am înțeles. Eu sunt foc, știi? Și chiar și în viață sunt foc. Foc și pară. Da. Păi niște apă nu merge. Când ai intrat, ai cerut apă deodată. Doamne. Erai aprins. Pentru că ți era rușine că ai întârziat. Da. Dar asta nu o spunem la nimeni. Dar asta nu o spunem la nimeni. Scuze, băi, dar eu am spus că să fac asta. Dar așa să te asculți pe tine, să te analizezi din ce da, e interesant. te-am mai urmărit și din alte părți că să mă informez. Așa pari perfectă. Nu sunt perfect. Dar oameni perfecți nu există. Nu există. Da. Și lucruri dubioase faci tu. Fac dubioasă? Va, da. Nu pune așa întrebări. Ok, nu încalc legea. Asta e nu încalci legea. Da, în limita codului penal al Republicii Moldova. Că mai întârzi, este momentul dat. Dacă asta e un punct negativ. Dacă de-atât îmi spun, nu, hai că sunt fată și trebuie să întârzi. Dar acum a fost ambuteiajul, sorry. Da, și mai departe. Eu vin de la Marina Mic până la Băicani și uneori atunci când sunt ambuteiaje, sorry. Asta e Vania. Vania ce bani lui divină. Mai departe? Ai, tu tot atingi politica, pe toți îi atingi. Dar îmi place, de ce să nu ating? Eu nu mai ating, eu nu vreau să mă bag. Așa, nu mă știu de o glumă. Ok. Sunt vulcan și câteodată par agresivă dintr-o parte. Sunt severă. Da, am auzit asta. Sunt severă. Ne-a mai spus cineva. Și plus la toate, încă o chestie. Pentru mine asta e în viață. Apropo, dacă voi vă uitați, potențiale miri, da? Pentru mine este iertabil. Așa, în societate. Femeia poate să spună, sunt țină de cuvânt, ceva de genul.
Dar un bărbat nu, odată ce ai spus, asta este o promisiune. Ești bărbat în toată firea, bărbat adevărat. Dacă ai spus, faci. Și dacă nu facem, tăiem capul? Nu tăiem capul atunci. Loc pentru bună ziua și multă sănătate. Ai noroc. Hai. Ok, dar... Stai, hai, spune. Dar nu ai auzit tu că eu sunt severă? De la cine? Dar și te-ai exprimat că am auzit asta. Păi da, am auzit. Am auzit când ca antrenor în sală ești severă. Corect? Da, dar sunt și... Pentru că eu cred că nu, eu cred că asta e normal. Ca orice om care vrea rezultate, mai ales dacă are niște, știi, că găinușă, niște puișori așa de sub aripioară, vrea să-i crească, vrea să-i pregătească pentru viață, vrea să-i arăte că există și rău și că există și bine. Și nu toți, că, spre exemplu, să fie 10 sportivi, da? Adolescenți, nu toți 10 o să ajungă la performanță. Dar sportul o să-i ajute în viață. Să fie mai siguri pe ei, o să-i ajute și să aibă și o ținută, știi, cumva. Nu în zadar să spune dacă ai într-un corp sănătos o minte sănătoasă. Din 10, 2 să ajungă campioni, dar restul o să ajungă aproape campioni, dar o să ajungă oameni. Cumva ei se sculptează acolo. Acei 2 care cred că la antrenament stăteau lângă tine și mai tare te auzău, nu? Cum tu strigi la ei. Păi nu întotdeauna strig. Nu întotdeauna. Acum când să uite la podcast, o să zică, aha, noi știm eu cum străiești, auzi și parte, domnișoară Nicoleta. Dar să apropie lumea să ceară autograf la tine. Nu a fost cazul, nu te m-a dat autograf, să facem poze, dar... Nu, da, acum toți fac selfie, nu fac autografi. Da. Sunt momente de genul. Adică te recunoaște lumea. Sau cumva. Da, dar să înțelegi, eu am menționat, indiferent de unde n-ajung și cine sunt, eu nu-mi dau aer de... Cum să zici? Zvizda? Zvizda, pe imeni Soț. Nu. Sorry de rusisme, dar nu dau aer de vedetă. Sunt om simplu. Ce muzică asculti tu? Să aflăm ce fel de om ești tu. Depinde, poți să ascult și rock. Atunci când trebuie să ies în ring pentru luptă, cum acum pe Gladiator. Rock de cel greu. Să trezesc. Heavy, da? Da, ca să trezesc toate așa, emoțiile. Așa, de periete. Nu mai dădeam capul de periete. Nu ca la box, dar așa. Da. Pentru motivare. De meditație, instrumentale, de pian, vioară. Cumva să mă calmez, mai ales când am să iau unele decizii în viață care joacă rolul, atunci eu ascult muzică foarte calmă. Tu ești tipul de om, am așa impresii, că ești tipul de om care când trebuie să iei o decizie, tu iei foița, pixul și spui acolo plus și minus. Nu fac asta fizic, nu fac fizic, dar o fac minte. Da, faci asta. Fac, sau dacă trebuie asta, mă duc prin parc, în natură. Da, pentru că atunci când mergi, creierul lucrează mai bine. Se oxigenează și mai bine în cap îmi fac pro și contra. De ce și cum. Când lucram la ProTV era o vorbă, o glumă interioară, Iani pro, nu, Iani contra, ea pro. Când era întrebarea, știi cum? Subiema sau nu? Și în mare parte joacă un rol primordial mămica mea. Pentru că eu cu ea nu că îmi este mămică, doar este cea mai bună prietenă. În an ai devenit cea mai bună prietenă și pot să discut pe orice temă. Și ea este pedagog și uite, din toate laturile, orice situație care nu s-ar întâmpla, ca pe parcursul la sfârșit de zi, noi discutăm ce s-a întâmplat la mine, ce s-a întâmplat la ea, toate negative, pozitive, toate situațiile, știi? Ea știe pe toți, cei din medicină, pe cei din antrenamente, cumva e în temă. Și eu îi mulțumesc la mămica pentru că are răbdare pentru asta. Mulțumim. Da. La toate mămicile. Da. Să știți că părinții ne vreau doar binele și o să ne fie alături și în situațiile mai complicate, dificile, cât și la gloriile noastre să ne fie alături.
La ce? Gloriile, La glorii. La momentele noastre de glorie. De glorie, da. Performanță. Ok. Dar îmi spui în banc. Pam. Am dat-o. Nu! De ce? Tu așa ești veselă, pozitivă. Păi eu am crezut că tu i-o spun, tu o spui în banc și tu... Stai, nu știu, stai, nu știu. Nu. Cum nu? Da. Nu. Uite, Petru, te rog, uite-l, stă în genunchi, tu-l vezi? Da, Petru. și amuzant ești. Nu să stau. Încerc să fiu amuzant, nu sunt amuzant. Nu stau bine. De ce? Eu știu că, uite, oamenii din sport, oamenii din medicină, adică toți oamenii dintr-un domeniu, sunt bancuri de astea, știi, care de domeniu legat, mai ales de doctori. Mă scuzi, te rog, poate că eu nu le povestesc bine și nu o să te râzi, așa că eu am evitat. Cu deasela măcar. Cu deasela, nu mă să fac față, Doamne. Ce faci și el aici, Doamne? Nu! Nu? Nu. Da, visez? Visez? Ce? Apte visez? Știi că sunt oameni care visează mai puțin, sunt care visează mai mult. Vai, Doamne. Visez colorat sau alb-negru? Independență. Independență de ce? Independență de ce? Că eu vreau să dorm. Dacă vin la mine, nu știu cum să spun. Orele mele de somn asta sunt atâta de prețioasă. Și hai să deschid așa paranteze. Atâta timp cât am lucrat în calitate de asistent medical, asta, turii de noapte. Turii de noapte, în decurs de 6 ani de zile, concomitent cu studiile. Păi eu, dacă puneai numai să stai puțin, acolo o oră sau două, să dormi, eu auzeam orice. Se spune somn de ăsta iepurește, știi? Dar cum ajungeam acasă, puteai să mă iei cu tot cu pat și să mă arunci pe geam afară. Mă deconectam per total. Am spus că somnul pentru mine este sfânt. Ok, eu nu respect acele 6-8 ore, sunt mai puțin câteodată. Înseamnă că n-a să ajungi până la strănepoți. Nu să ajung. Nu, trebuie un somn de 7-8 ore, gen? Da, 8 ore. 8 ore? Pentru mine 8 ore sunt foarte mult, eu nu... 8 ore și un bărbat 7 ore. Dar pe te-a întrebat? Da. 7-8 ore, e așa. Ce să fac așa? Așa? Da, așa. Bine. Da, așa. Este. Vezi Mulțumesc. dacă fac producții video și asta mă uit să fie mereu așa. Asta să fie în cadru, așa? Apropo, sunt frumos? Petru este frumos? Vezi că el m-a sărușit? Mulțumesc. S-a stresat mintea. Nu, de ce te-am întrebat de visuri? Pentru că... Câteodată sunt obosit atât de tare că nu mai reușesc să mai visez. Nu mai reușesc. Pentru că asta cu visurile, de exemplu, pentru mine e un domeniu foarte interesant. Pentru că eu câteodată visez. Și îndeplinește? Pentru că eu câteodată visez. Dar visez așa un blockbuster. Adică o istorie foarte, foarte lungă, cu început, cu acțiuni, cu personaje care, ca un film, cu personaje care în timpul ăsta se schimbă, știi, să ajungi la un apogeu. Tu ai așa visă? De regulă așa ce visezi tu. Așa un om perfect ca tine ce visează. Dar nu sunt un perfect. om care mereu este pentru câștig, mereu este pentru multitasking, care nu stă. De exemplu, eu sunt foarte lenos, mi-mi place să stau. Da. Din cauza asta eu fac lucru calitativ și la timp. Pentru ca să am mai mult timp să stau. Așa? Da. Și să nu mă întorc la lucrul ăsta să-l refac. Nu am vise de genul cum tu mi-ai menționat. Cu siguranță. Dacă ele sunt odată în lună, poți să visezi ceva mai așa. Dar nu filme. Dar tu, apropo, poți să scrii, scumpule, o carte. Da, pot. Da. E că după ce te-ai trezit, scrii tot eu am niște notițe cu multe vise. Da, care... Da, dar știi cum? Tu scrii, de exemplu, trezești dimineața și ții minte numai Toporaș, rachetă, Lada, Soroca, Tighina, știi? Și zici, da, gata, îl țin minte. Și peste 3 zile intră acolo și citești cuvintele și asta, știi? Păi scrie mai desfășurat în notițe, nu doar așa. Ok. Gata, văd că nu, da? Nu te atingi de viu. Nu servește alcool așa la general. Nu, servesc, dar nu, servesc când sunt sărbători, dar când sunt la regim, Păi azi e sărbători. Ia uite-te, în calendarul ortodox, precis și la sigur găsim o sărbătoare. Eu, Sfântul Dumitru. Hai pentru Dumitru.
Să trăiască Dumitru. Să trăiască Dumitru. Dima, noroc! Poate din toți, poate din toți ăștia 3 oameni care ne urmăresc, poate unul o să fie Dumitru, nu? Mai mult. Nu crezi că o să ai multe vizualizări? Nu știu. Haide, vrei să punem pariu? Hai. Hai, la ce? Propune. Că vii la un antrenament de armă răsne. Eu mă tem să nu rup mâna. Uite ce mânuță am eu. Unde să vine? Apropo, te explic tehnicile, metodele de luptă, cum să eviți pozițiile traumatizante, că mare parte oamenii, bărbații, unii vă întâlniți și voi, hai să vedem cine e mai puternic. Eu niciodată n-am fost omul ăsta. Niciodată. Nu, eu am fost de ăsta, cât e 2 plus 2, 7? Ok, știi? Nu, dai pași, n-am eu treabă. Avem multe vizualizări, desigur. Apropo de arm wrestling, eu am un prieten. El este în USA, aplicat în USA, să găsească o viață mai bună acolo. Igor, salut. El avea un talent ascuns la arm wrestling. Nu știu de unde. Dar eu cu ochii mei am văzut cum el, mai mulți bărbați mai în vârstă decât noi, adică eu câștigat la arm wrestling. Dar uite, este un moment că poate să vină cineva la un campionat sau hai în sală și zice că eu am musculatură, el este relifiat, știi, are biceps și așa mai proeminenți și gata, el e puternic și vine un bărbat care pelișoasă îți pare. Chel. Pelișoasă. Nu e atât de dezvoltat muscular. Da, și el poate să-l câștigi pe celălalt. Aici depinde și de geneticul pe care îl ai și cât de puternice sunt tendoanele, ligamentele. Dar care e diferența dintre tendoane și ligamente? Ligamente și apoi se duc în tendoane și tendonul se inseră pe os. Tendonul este pe os. Da, fibrele musculare se unesc, faci un tendon și se inseră pe os. Dar ligamentul este între ceva de mușchi. genul. Ceva de genul. Ceva de genul? Da, puiuț. Cum asta ceva de genul? Tu ai făcut medicină. Eu nu am fost la doctor să-mi spui cineva ceva de genul. Ok. Eu o să-ți trimit și imagini ca tu să le vezi. Ok. Nu, pur și simplu e interesant, că eu știu, adică eu înțeleg cam plus minus cum lucrează, dar... Este fascia musculară. Ok. Vezi și ligamente. Nu, hai să facem foarte simplu. Este osul. Osul și pe os. Adică este mușchi, os. Da. De os... Are origine și are inserție. Primul de os care? Cine se lipește primul de os? Primul strat. Se unește ligamentele. Aha, ok, asta e ligamentul este primul. Da. Și pe ligament este... Și merg fibrele musculare, toate într-o fascie, apoi care formează iarăși un ligament, se duce pe tendonul care se inseră pe os. Și independența are o funcție oarecare. Poate să fie de abducție, flexii, extensii. Flexia asta așa. Supinații, pronații. Noi în mare parte facem exerciții pentru supinații la arm wrestling și pronații, supinații pentru lupta de hook și pronație pentru lupta de top roll, lupta de sus. Hook-ul este în mare parte bicepsul, joacă un rol important aici în această luptă. Brațele se încolotocesc, unghiurile sunt cât mai închise și faci mișcarea de supinație. Așa. Da. Ok. Top roll-ul este mișcarea în felul următor. Top ce? Top roll, lupta pe sus. Așa. Da. Pronez. Hai să explicăm într-o limbă accesibilă. Păi cum ai avea o cană cu apă în mână și torni sau un ulcior. Și mișcarea aceasta este pronație. Prin mișcarea de pronație faci o presiune asupra degetelor adversarului la care se deschide degetele, încheitura și încetișor tot te sui mai sus, cedează brațul la adversar și ajungi la pin la câștig. Tu îmi spui acum secretul cum să câștigă. Tot îți spun. Am început de la una și ajungi tot la alta. Mai detaliat. Atunci vii în sală? Eu? Da. Să vin în sală? În sală la arm wrestling. La masă. Pot să vin, dar nu, eu nu iubesc chestiile astea. Nu? Cum să lămuresc? N-am fost niciodată omul ăsta care să vrei să se arate, știi?
să... Păi să încerci. Să încerc, da, pot să încerc. Nu e nicio Că nu problemă. vii la campionat și nu Păi vii da. ca să-ți rupi brațele. E foarte atent, pentru că la zilele de sparring, vezi că am devenit serioasă. Tu ai cerut Da. seriozitate de la mine. Nu. Da. Păi doar acolo, nu. Și eu ți-am trecut la latura Da. seriozității. Când vin la sparring, băieții fac lupta propriu-zisă la masă de arm wrestling, perfectează tehnica și nu 100% își pun forța, pentru că nu pot să se traumatizeze. Noi prelucrăm tehnica încetișor, vreo 40, 50%, 60 maxim din putere toată care o avem și prelucrăm diferite tehnici, cum ar fi top roll, hook și lateralul. Și cei care sunt mai avansați și cunosc mai bine și au parteneri cât și mai începători și încetișor le explică. Apropo, formăm o echipă foarte bună acolo în sală. Au toată admirația toți discipolii. Dar tu ești unica femeie acolo în sală. Nu, mai sunt domnișoare. Anume la arm wrestling. Arm wrestling, da. Doar că în comparație cu băieții suntem într-un număr mai mic. Da, știi de soldații kamikaze? Kamikaze, care era sensul lor? Nu. Care ideea? Adică kamikaze erau soldații care scopul lor este să se jertfească, da? Adică dacă ei erau piloți kamikaze, ei nu aruncau bombe, nu aruncau rachete, dar ei cu avionul direct în vapor sau direct în țintă. Da. Dar ei aveau cască. Nu te-ai gândit niciodată de ce ei aveau cască dacă erau kamikaze? Nu. Dar cum tu crezi de ce? Nu, eu vreau să te întreb pe tine. Totuși, dacă se duceau acolo, ei mureau. Pentru ce Da, casă? de ce ei aveau cască? Păi, hai spune de ce. Deci, doamnelor și domnilor, niciodată nu o să aflăm această enigmă, acest răspuns la enigma. Asta rămâne o enigmă. Eu am întrebat mai mulți oameni, nu știu, eu Da, tot o nu știu. experiență foarte interesantă pentru mine. Eu prima dată particip la podcast. Îmi place. Interesant. Nu serios. Da? Da? Păi asta e, vezi, țins liber, nu ca la televiziune. Bună ziua, doamnelor și domnilor, astăzi vorbim despre cum ați început acest drum spre succes? Cum a fost succesul în viața dumneavoastră? Ai zis ce se poate așa mai... Dar am vrut să te întreb despre filme, pentru că mi-mi plac filmele și eu fac producții video și sunt mai aproape de domeniul ăsta, dar tu nu uiți filme, pentru că tu ești un om perfect care n-ai timp de filme, nu? Tu participi la asta, ești în anuarii, ești... Dar mă uit la film și îl recomand. Care? Secret. E ca Filmul asta. Secret? Da, Așa se numește din filmul? din 2007 sau 2008. În decurs de 6 ani, 6 ani, pe el l-am... Spate? Da, spune În Secret. decurs de 5-6 ani, eu l-am... Mai învățat pe de rost. De fiecare dată când mă uit, văd diferite laturi care mă ajută în progresul meu și recomand la toți să se uite și citească și cartea Secret. Imediat găsim. Film despre filosofie, Ei, ceva... despre legea atracției. Oh, Eu da, cum citesc, nu că eu așa deștept. Da. Și simplu l-am găsit mai Și primul. acum asta este o rețetă la toate cum le reușesc și le fac. Ok. Deci tu ai privit filmul ăsta în 2006. Am privit în decurs de 6 ani, m-am uitat de vreo 4 ori la el. Și de fiecare dată, cumva iarăși îmi reamintesc sau văd știi cum se spune, pe între rânduri ceva. Deci tu până în 2006 ai avut o viață. În 2006 eu că eram micuță. În 2006 ai dat de filmul ăsta și ai zis că... Nu, am dat de dânsa cu să-ți spun. 2015? Ok. Filmul este din 2006. Da, filmul din 2006. Sorry. Dar eu mă uit în ultimii 6 ani la el. 6, Hai să-l punem 7. în lista asta de filme. Eu am o listă aici de filme. Da. Chiar îți recomandă să-ți prindă de bine. Vezi cum, dacă vrei negativ, atragi negativ, dacă vrei pozitiv, atragi pozitiv. Dar apropo, tu ai spus că ai problema asta și că poate să te ajută. Tu trebuie să te gândești invers. Păi tu spui problemă, dar eu deja nu mă văd că... Când eram mai tânăr, mă gândeam că e o problemă, dar acum deja știu că... Scumpule, de ce ești bătrân? Nu. Dar acum e deja... Întotdeauna tineri și frumoși în suflet. Foarte corect. Dar acum deja mă gândesc că asta e ok. Eu, de exemplu, am o situație în viitor, da? Care trebuie să o rezolv, să o fac gata, mă gândesc invers la cum vreau eu să fim să se întâmple. Și ce se întâmplă. Ok. Și cumva câteodată mă duc, mă duc și valul și uit de chestia asta și mă gândesc că o să fie așa de bine și mă gândesc, vizualizez cum asta o să fie, cât de frumos, eu deja în chipul, pam. Și hop, ori se anulează, știi? Ori se întâmplă, ori nu vine, ori se întâmplă altceva, adică și nu se întâmplă la ce eu vizualizez. Și ne aduc aminte iar, stai, o leacă la mine invers. Da.
N-ai avut așa situație. Eu nu cred că eu sunt unicul. Hai, salut. Salut. De ce alcool servești tu așa în general? Rar servesc. Păi Când ai sărbători, la Paște, vin roșu. la Blajeni, când ești la Vin cimitir, roșu de servești casă. vin roșu. De casă. Dar eu foarte rar mă duc eu ca acum la ceremonii de genul. Foarte rar. Eu acasă, să spun sincer, am fost anul acesta de 2 ori, dar... Și nu ți-e rușine. Dar vine mămica încoace, fratele, mămica. Păi da, dar legătura ta cu pământul, cu o gradă unde e copilărit, de exemplu. Știi că Moldovanul are așa un dor, cuvântul dor este așa. Eu niciodată nu uit de unde m-am pornit. Nu-mi da în obraz. Nu uit și am grijă de consăteni, de tot. Poate că o fac mai rar când mă duc acasă, dar că comasez. Comasez prin faptul că deja mai mult știu de sătucul, Hârcești. Poate că acolo sunt oameni puternici. De ce? Cine mai este? Sunt în domeniul medicinii, sunt Tudor Bejenari, Constantin Bejenari, box a făcut faimă chiar și în America. Plus la toate Bârsanu, Petru și Mihai tot au făcut performanță în luptele marțiale. Ce acolo, stă bine? Da. Și băiatul care a câștigat acum la gladiatorul cel mai puternic om din țară este vecin. Vecinul tău? Vecin din satul vecin, cum s-ar spune. Suntem pe aceleași colini, ne disparte doar un singur deal. Înțelegi că acolo noi toți am băut apă? Păi acolo e forța naturii. Aveți ceva un izvor ascuns din ăsta, știi, vine din Codri sau nu știu. Este izvor vreo poieniță cu cipieri, ceva, cu lecuitoare, nu știu, care dau forță. Este poieniță cu izvor. Cu izvor, da. Cum mai teleportat în copilărie, că mă duceam, eram micuță și mai mică am desena pe o foaie, harta, știi, cu toate semnele astea de la geografie, cu unde este deal, unde este râpă, unde este cărăruș, drum, și îmi făcea o hartă și mă trimitea cu mâncare la oamenii care erau în Codri, Moldovii și Cosau, da? Și mergeam prin Codri Moldovii, prin lângă râul Ichel, astea erau kilometri întregi. Ce interesant. Da. Mai teleportat acasă. Cu harta. Da, desenată de mână. Și eu mă descurcam, eram copil tare agil. Dar ce ți-aduce aminte din copilărie? Adică ți-aduce aminte sunete sau ți-aduce aminte mirosuri? Sau ai așa poate niște feeling-uri care și acum le simți și ți-aduce aminte, te duci acolo? Sunete și chiar și mirosuri. De fapt, după ce era ploi de este ciobănești, toamna sau chiar și vara, ploi mai puternice, ieșeam după și ne jucam în toată apa aceea, că eu trăiesc așa într-o văgăună și vinea toată apa și mă duceam și mă bălăceam ca o rățușcă. În râpă. Da, și eu. Așa știu, că dacă e o văgăună, acolo e o râpă, în fiecare sat. Plus la toate, tabla mulțirii, cum am învățat-o, pășteam bubocii și învățam. Plus la toate, ce mai am eu așa? Înmulțai în bobocii? Da. Și apoi uitam de ei și căutam. În copilăria mea am avut parte că să am și animale, vacă, oi, să mă duc cu rândul cu vacile. Cei care sunt de la țară știu. Să mulgi vaca, oile. Să faci caș, brânză. Am strâns baligă cu lopata foarte mult. Și tot și eu nu mă... Cu roaba, tărăiem baliga în râpă. Asta e. A fost frumos. Să fac în grădină, să mă duc pe deal unde erau câmpurile de lanurile de grâu, de porumb. Cumva eu mulțumesc, Doamne, cum am născut acolo. Doamne, e dor. Dar nu te-ai gândit niciodată dacă noi suntem singuri în universul ăsta? Mă duc, nu vreau acasă. Hai. Acum și terminăm, știi. Nu acasă aici. Eu am înțeles, acasă acolo. Acasă. Acum și asta, hai. Chiar mi-e dor. Deci, despre univers ce vrei să-mi spui? Sunt extraterestri sau nu?
Stai că mă uit la BBC-uri de genul. La BBC numai englezi, nu sunt extraterestri. Pe toate. Cred că sunt. Sunt. Nu suntem noi unici aici. Sunt multe lucruri neexplicabile pentru mintea noastră. Noi nu-i vedem. Unde sunt ei? Unde s-au oprit? S-au oprit la un bemol, unde s-au oprit? Până vin în coamă, e o cafea, unde sunt? Sunt foarte multe lucruri inexplicabile pentru mintea noastră și pentru noi, care noi suntem poate mici și noi nu le știm. Și asta las puncte de suspans. Dar știi jocuri? Te-ai jucat în jocuri? Jocuri la calculator sau chestiile astea? Ești familiarizat cu Sims, de exemplu? Nu. Consideram că jocurile astea sunt o pierdere de timp. Foarte trist. Păcat. De ce? Pentru că sunt studii care dovedesc că, de exemplu, doctorii chirurgi care s-au jucat în jocuri au un procentaj mai mare de succes. Chiar și copiii care s-au jucat în jocuri mult în viață reușesc. Eu absolut nu văd. Din punctul meu de vedere, strategie, acolo este logică, acolo sunt da, și chestiile astea. într-un final de zombar stai numai în calculator sau un joc cu celălalt și nu faci altă treabă. Din punctul meu de vedere. Zombat. E ca Păi să da. zice că zombat. Nu ești zombat. Ești zombat dacă te uiți la RIN TV. Dacă te uiți la ORT, dacă te uiți la RTL, adică Și nu i-a acolo ești plăcut pentru zombat. că el stă și se joacă. Da? Nu s-a Nu, plăcut. pentru că eu acum n-am timp să mă joc. M-am jucat cu mare plăcere, dar eu în adolescență m-am jucat foarte mult. Da, de ce nu optai să te duci să faci sport într-o sală și atunci? Sau optai și una și alta? Nu, atunci nu. Acum. Când am ajuns la o vârstă, acum optez la sport, dar atunci nu. Atunci nu ți-e sport. Atunci tu ești ok, tu ești sănătos, poți să nu dormi, poți să fumezi, poți să bei, poți Hai, să Doamne. party 2-3 zile, 3 zile te duci la serviciu, ești ok. Acum gata, un party și a 2 zile tu nu ești ok. Acum deja ai prioritățile altele. Da. Eu din adolescență, din copilărie am avut prioritățile care și le-am și acum. Dar unde a fost momentul ăsta X? În viață. Situațiile din viață. Păi da, dar a fost o situație. Care ca te-a să mă schimbat. maturizez Adică mai așa. rapid Da, decât toți ceilalți. da. A fost o situație, nu? Da, și La toți oamenii există o situație care te transformă din copil în om. Hai să spun, din băiat bărbat, din fată în femeie. A fost? A fost. Care a fost? Eu nu vreau să-ți spun care a fost. Da. Nu vrei să-mi spui? Nu sunt pregătită pentru ca să destăinui ce a fost. A fost ceva așa mai rău, să spun. Că nu a fost o situație bună. Pentru că doar durerea și suferința ne face, ne crește cumva. Da, dacă nu era să fie situația aceea, cred că eu nu era să ajung acum aici sau să fiu cum sunt, indiferent de orice să merg înainte. Când mi se spune nu, eu spun că da și demonstrez că se reușește. A fost cineva care ți-a spus că nu meriți sau nu o să primească la tine? Și tu ai fost... Nu mă spun o chestie. Acum deja relația cumva devine mai călduroasă între mine și tatăl meu. Doar că la un moment dat putem doar să-i mulțumesc pentru viață. Și poate că faptul ce s-a întâmplat m-a făcut ca să fiu eu așa, mai puternic. A fost o situație cu tata. Da, și interesant. Am spus că chestia asta nu o să o spun sau... Nu, că tot... Ok, în mare parte nu învinuiesc pentru că pe nimeni, nici pe tata, nici pe maica, dar e faza că s-au divorțat și asta e foarte mult, cum le-ai dat, traumează copiii, dar asta este viața foarte mult și asta e. Atunci, cred că oamenii care o fac la tinerețe și nu se gândesc pentru consecințe, se duc pe valul, nu știu, emoțiilor, chestiilor, trăirilor, dar apoi peste ani realizează de greșeală. Eu peste ani și știi ce am realizat? Ce? Eu peste ani am realizat că l-am înțeles până la urmă. Pentru că la mine a fost aceeași situație.
Și a fost puțin, nu știu cum la tine, dar tot a fost situația de divorț și acolo au fost mai multe chestii interesante. Am plecat din familie atunci când eu aveam 11 și fratele meu 6 luni. Din acest considerent, eu pe mama îi spun că este femeie de fier și cea mai puternică femeie din lume. Și atunci, pe moment, tu spui până acum ești adorata tatei și peste, nu știu, zi, săptămână, eu cumva îmi dat să șterg cu radiera toate chestiile astea și nu le țin minte în detalii. Dar nu Deja, să uită unele chestii. Nu, se uită unele chestii, Dar rămâne momentul subconștient. X rămâne. Momentul X rămâne. Cu uite că s-a dus, că a plecat, ca asta, știi? Și la mine a fost fix așa, că a plecat, dar noi am rămas, dar el a plecat și el mai vine și tot așa și eram foarte supărat și nu puteam comunica normal și tot asta, dar pe urmă ajungi după o vârstă când am zis ok, știi? Înțelegi? Da. Înțelegi, pur și simplu înțelegi. Sunt unele chestii care eu nu le înțeleg și nu am explicații până și acum. Mai apoi. Dar mă bucur faptul că noi deja am început să discutăm cumva toată gaura asta, distanța asta dintre mine și tata. Totuși sunt unica fată la el. În restare numai băieți. Știi? Și apropo, după Gladiator mi-a scris și am vorbit câteva minute, știi, și cumva că el se mândrește. Și ce ai simțit atunci? Ce ai simțit atunci? Mamă, într-un fel în suflet satisfacție. Nu trebuie să șervețele, Petru. Ai, mi-a spus că n-am să vorbesc cu tema asta niciodată, da? Las că asta e ok, trebuie să plângi. E o reacție normală la... Dă-mi șervețele, Petru. Îi dai unul, nu ți jele că-s gratis. Da. Da, relația asta dintre părinți și copii. Știi, și eu îi mulțumesc că genetic cu mare parte de la ambii părinți, știi, agilitatea minții, caracterul, chiar și la fizic și la putere, știi, dar în mare parte au fost momente când căutam pur și simplu, nu că să spun financiar, dar pur și simplu moral să spună că uite, fata mea, tu ai să reușești ceva, ești cea mai bună, ești mai așa. La momentul când a trebuit, nu le-am auzit. Acum începe să le aud, dar de fapt dacă era să fie, nu era să ajung aici. Gata. Păi asta e, vezi? Când Da. s-am spus de traumă, ai spus că nu. Undeva, acolo, noi toți suntem fix copiii. Pur și simplu noi jucăm acum după niște alte reguli. Aș vrea să am discuții, știi? Discuția nu pe telefon sau pe cameră, dar așa în față, știi? Păi o să se întâmple, nu? O să întâmple, cu siguranță. Noi creștem, devenim mai responsabili cumva și mai devenim niște mamiferi care nu putem trăi fără nelămuriri și noi oricum căutăm asta pe urmă, să ne lămurim. O să apară și lămurirea, să am și răspuns. Dar încă nu e timpul, cred că așa Păi e. da, dar noi trebuie să parcurgem un drum până la asta. Da. Uite câți ani a trecut, de exemplu. În cazul tău, câți ani a trecut, nu? Și tot încă n-ai ajuns acolo. Da. La o lămurire, la un final, dar nu pot să spun în final, La o claritate, pentru că sunt foarte multe semne de întrebare, știi, și care nu există un răspuns. Și o să apară și ele. Că deja odată ce acum discutăm, am iertat, pentru că tu totuși e părinte, e tată, e asta, ea, dar Da, părinții copilul încă de mine încă mai suferă. Părinții nu e legea, din păcate. Da, dar eu, Doamne, sunt recunoscătoare pentru tot. Nu trebuie să mă înrăiesc pe bunul Dumnezeu. Ok. Acum și începe iară discuții de credință. Da? Nu, eu sunt ateu și nu-mi place să vorbesc cu oamenii despre credință. Nu să... Da, eu așa să menționez, pentru că, uite, mare parte la Gladiator, challenge, uite, stai, asta precis. Nu, uite, hai să fim serioși, pentru că mare parte, toate problemele care erau la început cu rugăciune.
și eu am așa, uite, se concentrează că acum să mă bată cu întrebări, cu rugăciune. Și erau probe în care eu am, spre exemplu, miopie, nu avem lentile, nici ochelari, vezi tot blurat, de acolo tu trebuie să țintești, focusezi, dar tu măcar dacă te focusezi tu acolo nu o să vezi bine. Și că se primește că tu țintești comparativ cu adversara care este și adversara care e cu părere de rău este din probă și tu mergi mai departe. Că noi se crezi în minuni și în minuni și în ceea ce te-a rugat. Acum și încep să spună contrariu. În noroc. Există... Ei bine, hai să spunem și noroc. Există așa chestia, nu? Noroc. Da. Dar tu ai menționat faptul că fiecare probă s-a început, era cu rugăciuni? Da. Unde era asta așa la gladiator sau la tine te-ai vedere? La mine, eu personal. Eu am crezut că la gladiator, adică era proba 1 și acum veneau, știi cum la nunți, cum la de astea. Nu, este momentul că asta era un ritual al meu. Da. Și care în mare parte mă ajută. E o metodă ta de a te focusa, de a te pune pe... Și încă o chestie, toate succesele sau insuccesele, eu aduc mulțumire de bunul Dumnezeu. Superb. Fiecare trebuie, eu părerea mea că fiecare trebuie să aibă câte Dumnezeu. Deja fiecare decide cum se adresează și cum vorbește cu el. Dar nu mă spune, tu aici pui tot sau mai taini? Nu, cred că acum o să tăiem pentru că vezi că am pierdut o cameră și o să fie niște modificări, dar din punct de vedere editorial, de ce stăiem? Nu tăiem, de ce stăiem? Pe mine e reală, dar de fapt eu sunt real, tu ești real. Da. Toate discuțiile mele au fost n-am tăiat, adică ce prostii am spus, ce le-am spus. Prostiile mele din gura mea, știi cum eu sunt responsabil în ceea ce spun și fac. Îți asum. Îmi asum 100%. Bravo, ai toată admirația, nu toți bărbații își asumă ce fac și ce spun. Din păcate, da, sunt de acord aici. Pentru că știu că asta mă face mai bun mâine. Nu azi, dar mâine. Înțelegi? Pentru că asta e părerea mea că... Apropo, da. Uite părerea mea că este, eu trebuie să fiu mai bun decât mine. Decât mine ieri sau cu un an în urmă. Da, sau asta la e o simplă chestie, dar voi ca sportivi să generalizez așa, să vorbesc, ca de la om simplu la un sportiv de talent internațional. Da. Care este motoul unui sportiv, da? Pentru că în cazul meu e să fii mai bun ca tine ieri, dar în cazul vostru voi aveți alți participanți alături, în dreapta, în stânga, care tot vor fix chestia asta să o ajungă. Ok. Întotdeauna, fiecare sportiv e cu credința sa, cu motoul vieții sale. Eu tot personal sunt cu momentul ăsta, că eu în alt interviu tot am menționat, pentru că fac comparații cu mine cum am fost ieri, cum a fost cu un an în urmă, la campionatul celălalt național sau european. Nu neg faptul, pentru că când urmează să mă duc la europene sau mondiale, orientativ mă uit categoria în care să concurez și mă uit, în 2023, categoria de 65 de kilograme, înseamnă că mă uit la categoria și de 70 anul precedent și de categoria de 60 și le analizez toate participantele care sunt acolo. Din considerentul că cineva poate să adauge 5 kg sau cineva poate să scadă 5 kg, cineva poate să rămână aici, știi? Cumva te uiți, da? Te uiți și analizezi ce tehnică are sau momente de astea. Dar pe viață eu mă strădui să nu fiu, apropo. Dacă nu chiar să lupți cu invidia sau acapar momente, că asta e firea omenească, totdeauna mă pun pe mine. Dar cum eu am vorbit ieri, de cum eu am arătat ieri, de cum eu m-am descurcat ieri, știi, ceva, eu cu mine mă pun rivalitate. Be humble, da? Ce? Știți așa? Ai să spui cât timp? Nu. Ți-i dragă? Asta stăiem. M-a spus minciuni când am spus că n-am așteptări, adică chiar n-am așteptări la tot ce se întâmplă azi, dar pur și simplu ca orice om, știi cum am analizat niște material cu tine ca să mă informez. Și părei altfel de persoană decât ești în realitate, puțin altfel. Cum altfel? Stai, da, hai mai detaliat, ne ești chiar interesant. Ești mai
Ok, acolo poate erau video, tu pentru video erai mai așa, mai oficial, mai sus. Nu, Da. eu acolo... Hai că ajung eu acasă și trimit toate videourile cu mine Mie și interviuri. Da, să te uiți că tu ceva de acolo nu e. Nu? Nu? Eu pot să întreb... Nu, dacă nu, Trebuie- gata, mulțumesc frumos. Pot să întreb și colegii tăi, da? Ai spus că ai activat la ProTV, da? Da. Să întreb. Eu atunci cum eram cu ei și la toți întotdeauna vin cu energie pozitivă, sunt chiar acum am rămas indignat de ceea ce mi-ai spus. Vrei să spui că acolo sunt cu altă mască și aici altă? Da? Nu știu, asta a fost o probă. Bravo. Nu iubesc măștile, oile, nu Știu, iubesc absolut deloc. am înțeles deodată. Dar totuși noi am vorbit despre extraterestri. Și de la extraterestri nu știu cum am ajuns în altă parte. Știi asta ca și când noaptea vrei să te culci și zici de 2 minute să controlezi ceva și te trezești pe 5 ore că tot încă te uiți la altceva, știi? Ai avut așa momente? A fost, da, asta e de mult. Acum, Acum nu. Acum ai treabă. mai bine o oră de somn. Evit ca să stau în telefon. Dar la ce? Dar să spun sincer, dacă să încep să mă uit acum, știi, pe profil așa, undeva, Reels-uri și Reels-uri. 1, 2, 3, Nicoleta doarme. Și uite telefonul la ea, dar nu ea, știi, ceva de genul, cumva Super. organismul, creierul, Dar. hai, la odihnă. Dar, Puișor, la ce ai să renunți tu? Pentru că dacă totuși mai ieși la date-uri, poate dai de un om normal, nici nu știi cum. Și o să trebuiască la ceva să substitui timpul ăsta petrecut cu Asta el. realizez că o să trebuiască. La ce să renunți? Urmează ce fel de om să fie. O să discutăm la o masă rotundă. Poftim? Ajungi La o masă rotundă să discuți cu dânsul sau ce? Păi, dacă începe o relație sau Da. ceva de genul, Da. tu discuți și oricine ar apărea, tu discuți. Și la care el nu vede prea bine că acolo sau că eu aici. Și eu știu ca să cedez, pentru că urmează să fiu soție, să fiu mamă la copilaj, știi? Și cumva toată activitatea mea, toată, cum să zic, multitudine de activități. Eu n-am să pot să fiu la toate. Dar decidem împreună ce las. Eu cu el. Ok. Și ajungem la un consens. Fără noi, numai voi doi. Da, dar la sigur nu o să optez să stau numai acasă, să-mi pun Nu, asta e clar. șorțul și să Mi-mi gătesc. pare De că gătesc și gătesc apropo gustos. Știu și sarmale și Nu știu, n-am răcituri. mâncat, nu pot să Știi, eu spun. fac reclamă. Mersi foarte Da, mult. Deci, gătești gustos, sportsmen, cum acolo era în filmul ăsta? Casamolcă. Casamolcă, da, tătăi, Sportsmencă. medalii, tăta să aveți. Nicoleta, Să om de mulțumesc, suflet. mulțumesc frumos, ești de Știi, suflet. mulțumesc. Da. Mulțumesc că ai venit în primul rând. Cam greu. După ce ai fost la toată Moldova, ai venit și aici. Adică la toate televiziunile. Dar Asta ok, îți primești eu nu mă parcursul la toți 8-7 ani. Nu chiar acum, luna asta, eu am fost pe la toate. Da, eu sunt recunoscător că te-am cunoscut. Și eu la Sper fel. că îți dai măcar o bună ziua pe stradă, e ca și lui Petru să ți-ai minte tot. Că el a avut întrebare chiar pentru tine. Cea Da. mai bună întrebare, nu? Mersi foarte mult. Mulțumesc. Și mulțumesc că m-am simțit degajat aici. Mulțumesc pentru întrebări. Și ai trezit în mine emoții de tot. M-am înciudat pe tine, am fost rea, am zâmbit. De ce stai? Am zâmbit, am plâns, sincer, mai departe. Mersi. Înciudat. Ce Ai, înseamnă gata. înciudat și când te-ai înciudat pe mine? Ce întrebare ți-a trezit înciudarea? Aia. O să Care? spun după, nu aici la cameră, apoi. După ușă. Ok. După ușă. Ok. După ușă mănânci bătaie. Mulțumesc. Doamne, am glumit. Da, tot ok. Tot ok. Eu am crescut în Durlești. Știu ce asta bătaie, adică tot ok. Am crescut în anii când asta era o tradiție națională, știi, cum la sâmbătă, duminică la discotecă. Era ceva normal. Mare mulțumesc și îți doresc succes în prodigioasa ta carieră de, nu le numerăm pe, în toate carierele. În toate planurile, În toate mulțumesc. carierele.
Și atât. Mersi și ție multă sănătate și să ai grijă de corpul tău. Sănătatea este prețioasă. Da, dar îmi place tiramisu. Și bere. Doar duminica. Doar duminică. Ok, bine. Petru, înțeles? Doar duminică. Mulțumesc frumos. Pa, pa. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Succes. Pa, pa. Pa, pa.